Hello, fetelor! Azi m-am gândit să vă arăt rutina mea de dimineață și cum mă pregătesc să merg la sală. Mă spăl cu un gel blând de curățare, apoi după ce îndepărtez excesul de apă, mai fac o mini clătire cu apă termală, fiindcă apa mea de la robinet e de cocos. Pe tenul umezit aplic un toner cu acid hialuronic, apoi îl urmez cu un ser cu vitamina C. Îmi simțeam zona de sub ochi uscat, așa că am pus și puțină cremă. Până s-a uscat bine tenul, m-am dat pe vârful și lungim cu un spray hidratant, apoi mi-am pus SPF-ul. Crema cu factor de protecție e cel mai important pas anti-aging, așa că îl folosesc cu sfințenie. Aici mi-am aplicat un BB cream și am început să mă machez. Am folosit apoi un concealer pe care l-am fixat cu puțină pudră de orez. După care pe restul feței am aplicat o pudră de la Este pe care o folosesc de mai mulți ani, vă recomand. Apoi mi-am făcut un fel de contouring cu un bronzer de la Tarte și m-am dat cu un blush de la Kat Von D pe pomeți și pe arcadă. Pe plioape am folosit puțin iluminator și mi-am colorat sprâncenele cu creionul de la Benefit. De la jumătatea ploapei am trasat o linie cu un creion maro pe care am estompat-o cu o pensulă, apoi m-am dat cu rimel și am fost gata. Între timp am dat drumul la muzică, la melodia mea preferată, ca să-mi crească entuziasmul de mers la sală. Apoi m-am echipat cu bustieră, tricou, colanți și mi-am luat suplimentele. Magneziu, omega-3, vitamina D și biosil. Am mâncat rapid un iaurt cu o mână de nuci că îmi chiureau mațele, mi-am luat sticla de apă și geanta și în timp ce m-am înfofolit bine s-a trezit și Elsuța Grăsuța, care e o scumpă. Și cam asta a fost.